Astea sunt cele 5 obiective financiare pe care dacă le îndeplinești până la vârsta de 30 de ani, îți faci un bine atât versiunii tale de acum, dar și versiunii tale de peste 10-20 de ani. Și nu e vorba despre strânge bani și o să vezi tu ce o să faci cu ei în viitor. E despre cum să-ți construiești și viața, nu doar contul bancar. Primul lucru, fă-ți un blueprint de viață, nu doar unul de bani. Dacă m-ai fi întrebat la 21 de ani ce vreau de la viață, cred că aș fi ridicat din numeri. Tot ce știam erau două lucruri. Uram jobul la care lucram și al doilea lucru era trebuie să economisești bani ca să investești în ceva în viitor, să faci ceva cu viața ta, să nu rămâi la corporație toată viața. Și exact asta și făceam, refuzam ieșirile cu prieteni, mergeam la job, veneam acasă, mai stăteam pe YouTube și în capul meu visam la ziua când o să mă pensionez mai devreme și o să mă bucur de banii mei la bătrânețe. Dar care era problema? Nici nu știam ce vreau de la viață, nu știam unde vreau să ajung. După o discuție cu niște persoane mai inteligente ca mine, mi-am dat seama că eu vreau să strâng bani, să trăiesc o viață pe care nici măcar n-am definit-o. Și mi-am dat seama că 50.000, 100.000, chiar și 1.000.000 de euro nu o să te facă mai fericit dacă tu nu știi ce-ți dorești de la viață. Și dacă nu petrești timpul cu oamenii care te fac fericit și de la care ai ce învăța. Și cum a început schimbarea? Mi-am făcut un vision board, un blueprint pentru viață. Dacă vrei să-ți faci și tu, nu poți chiar acum, dacă te uiți în continuare la videoclip. Pentru asta ia o foaie de hârtie sau deschide notițele din telefon, uită complet de bani pentru următoarele 10 minute și răspunde la următoarele întrebări. Ce-ți place să faci real în viața ta? Îți place flexibilitatea de a închiria și de a nu depinde un loc sau vrei un loc stabil în care să trăiești până la adânci bătrâneți și în care să-ți întemeiezi o familie? Vrei o mașină scumpă sau vrei doar o mașină care să te ducă dintr-un loc A până într-un loc B? Și ce provocări îți plac? Ce te face să simți că trăiești și te scoate din zona de confort? Dacă răspunzi la întrebările astea, nu o să schimbe complet viața și nu înseamnă că nu o să le mai schimbi pe parcurs, dar îți dă o direcție de moment. Și de ce e ăsta un obiectiv financiar? Pentru că momentul în care știi ce vrei de la viață, banii încep să aibă un scop, nu doar un rol într-un joc fictiv. Numărul 2. Găsește echilibrul între trăit și economisit. Dacă vrei să te focusezi pe economisi bani, în primul rând trebuie să înțelegi pe ce cheltui acei bani. Așa că poți să-ți iei extrasul bancar pe ultimele 2 luni, să-ți faci un Excel sau chiar să scrii pe o foaie de hârtie și poți să urmărești unde ți se duc banii în luna aceea. Deci, practic, notezi cât câștigi, notezi cât cheltui și notezi cât rămâne. Eu am făcut exercițiul ăsta și am fost șocat să văd cât cheltui pe subscripții, de exemplu, la niște aplicații pe care nici măcar nu le foloseam. Partea cea mai bună e că atunci când le vezi scrise pe hârtie sau în Excel, nu te poți minți singur. E alb pe negru. Iar după aceea aplică o regulă simplă. Una din cele mai uzuale reguli întâlnite este regula 50-30-20. 5% din venitul tău o să meargă spre nevoi personale, chirie, mijloc de transport în comun sau chiar niște investigații medicale. 30% o să meargă spre dorințele tale, spre ieșiri, vacanțe, accesorii, gadgeturi, etc. Iar 20% o să meargă spre economii și investiții. Un fond de urgență, investit într-un index sau, de ce nu, într-o locuință. Nu e o schemă fixă și poate fi adaptată de la lună la lună sau de la persoană la persoană, dar măcar banii o să aibă un rol și nu o să dispară pe niște chestii pe care nu o să le folosești niciodată. Fă-ți un sistem și nu mai merge pe premiza că o să văd cât îmi rămâne la finalul lunii. Numărul 3. Ai grijă la credite. În ultima vreme vedem din ce în ce mai multă incertitudine și în domeniul IT, unde sunt angajați doar cei mai buni și foarte multe layoff-uri. Așa că nu cred că e cel mai bun moment să-ți faci un credit, mai ales dacă n-ai o situație stabilă la locul de muncă și dacă nu crezi în compania pentru care lucrezi. Dacă nu crezi că o să o mai vezi aici peste 5 sau peste 10 ani, dacă crezi că poate fi înlocuită complet de AI, aș fi foarte reticent la a lua un credit, dar ai și fondul de urgență. În 6 luni cred că poți să-ți găsești foarte ușor un job. Așa că dacă totuși îți iei un credit, fondul de urgență este foarte necesar pentru că o să fii mult mai relaxat în a-ți găsi un alt job dacă apare o situație neprevăzută. Numărul 4. Investițiile pe termen lung. Nu căuta profituri foarte mari într-un termen scurt, ci mult mai bine lunar îți pui o parte într-o investiție pe termen lung, găsești foarte mulți indici, poți să vezi istoricul lor. De exemplu, ar fi SP500, care dacă îl verifici în ultimii 20-30 de ani are un randament de aproximativ 8-9%, ceea ce îți bate inflația dacă e an de an și cred că îți bate și 90% din traderii care îți arată profituri lunare sau săptămânale pe Instagram. Cred că pe termen lung SP500 bate o groază de investitori. Și numărul 5, investește în tine, învață constant, du-te la cursuri, educă-te, pentru că să fim serioși, compania la care lucrezi acum nu o să-ți ridice niciodată o statuie. Așa că investind în tine și dezvoltându-ți mai multe skill-uri, o să fii mult mai apreciat de recruiter și o să găsești mult mai multe
poziții dacă se întâmplă ceva negativ. În același timp, networking-ul este foarte important, iar mergând pe la cursuri, mergând pe la conferințe, cred că o să cunoști niște oameni cu care poate chiar o să construiești ceva împreună. De exemplu, eu cu un coleg de la primul job am început un proiect împreună după 2 ani în care n-am mai lucrat deloc împreună, fiecare am luat-o în drumul nostru. Am avut o chimie foarte bună, iar în ultimul an am lucrat la o aplicație foarte, foarte interesantă, despre care o să vă povestesc într-un alt video. Dacă ți-a plăcut videoclipul, lasă un subscribe și te aștept săptămâna următoare cu un videoclip despre de ce este foarte greu să găsești un job în zilele noastre. Mulțumesc!